Salutare, frăților, eu sunt Andrei și astăzi vă voi arăta 3 mituri în Brawl Stars. Primul mit este că Sandy și Spike nu încap în cămașă. Adică eu nu știu ce să zic, dar văd că Sandy încape foarte bine, adică încape perfect în cămașă. Poate se referă aici la burtă, nu știu. Și Spike chiar încape sau poate se referit aici la spate, nu știu. Da. Al treilea mit este că Daryl are în spate cuțitul lui Crow. Uitați, dăm la Crow, intrăm în trai. Da, nu sunt chiar cuțite, dar nu știu. Sper că este real și acesta. Al patrulea mit, de fapt am spus 3, nu? Nu lăsați 4. Al patrulea mit este că Max, când apăsăm pe el, după cum vedeți, bea apă prin dinți. Uitați, ați văzut? Dacă dăm 3, după cum vedeți, când împușcă, uitați, s-a făcut acolo ceva verde. Uitați, sub ea, ceva verde. Fraților, cam astea au fost miturile de astăzi. Eu am fost Andrei, nu uitați să dați subscribe, să dați un pumn în acela de like, pa!